Leii din Banat n-au avut colți pentru nemții de la EV Oldenburg în meciul din cadrul grupei F a Euro Challenge Cup la basket masculin. BC Timișoara a pierdut cu 76-66 după un joc în care timișorenii au avut avantaj doar în primul sfert. Jucătorii pregătiți de Sârdian Iancovici au încercat să facă față adversarilor mult mai puternici, iar la pauză rezultatul era egal 32-32. Echipa germană s-a detașat în partea secundă a întâlnirii, după mai multe greșeli comise de jucătorii grupării bănățene. Cei mai buni marcatori de la timișoreni au fost Bogdan Popescu, care a înscris 14 puncte, Jovanovici, Jelenici și Sarovici câte 11. Într-un alt joc din grupa F, Comred a învins în deplasare cealaltă formație din Ungaria, Szolnok Olaj, cu 94-83. EV Basket Oldenburg conduce în clasament cu maxim de puncte 10, urmată de Comred și Szolnoki Olaj cu câte 7, BC Timișoara fiind pe ultimul loc cu 6 puncte. First of all, I'm very happy that we won the fifth game in a row in the Euro Challenge to stay unbeaten. Sunt fericit că am câștigat al 5-lea joc la rând în Euro Challenge și vreau să felicit echipa pentru că am reușit să se motiveze pentru acest meci. Nu este ușor când ești pe primul loc în grupă și rezultatul nu mai contează, dar ne-am dorit această victorie pentru că am pierdut atâtea jocuri în campionatul intern. Vreau să-l felicit pe Sârdian Iancovici pentru că a făcut o treabă foarte bună după ce a fost numit antrenor principal, pentru că acest lucru nu este ușor în mijlocul sezonului. A pregătit foarte bine echipa din punct de vedere tactic. La început am ratat foarte multe ratări, iar Timișoara am scris de multe ori. La începutul jocului nu am avut energie și am avut nevoie de puțin timp să ne trezim. Timișoara a făcut o treabă foarte bună cu schimbările în apărare, mai bine ca în meciul de la noi, se vede că au jucat acasă. I think we played a very good game. We played tough, we played strong in defense. Am jucat bine, cu voință, o apărare bună, la final am pierdut, dar am fost mult mai bun decât o arată scorul final. Oldenburg este una dintre cele mai bune echipe din Germania și din Europa și tocmai asta ne-am dorit, să transmitem un mesaj că în această sală echipa joacă bine și nimeni nu se poate considera dinainte învingător. Jucătorii au făcut tot ceea ce le-am cerut, reacția lor a fost foarte bună, atitudinea lor a fost foarte bună, dar pe final adversarul a avut mai multă experiență și o bancă mai lungă. Dacă vom juca la fel ca azi, vom avea șanse să câștigăm fiecare meci. De multe ori aspectele ce țin de tactică sunt mai puțin importante decât spiritul de echipă și jocul colectiv. Timișorenii vor disputa ultima partidă din cupele europene pe 11 decembrie în deplasare cu Szolnoki Olaj.